trebuie să mă încalce și pe mine puțin carte. Acum să iau puțin pe apăraș pe aia, pe buncărie, pe norocoși aia de acolo. Făcute cu procesul 6 jucători, 6 check, 1200. 1200. 1200 bet. col. 1 col, 2 pas, 3 pas, Col de unde l-am primit, mă, dar tovarășul meu? 6 check, Că ești royala lui, ce vrea el acum. Îți faci royală, tovarăș? 7 col. Ba da, dar și dacă nu spune, Dacă nu-mi pune. ce te faci? 7 check, Pot. 9 bet, 4 minus. Să-i dai, nu? Cât mai e, Dane? Ei, treaba mea, vreo câteva mii. Cere aici 4800, Dan cu două capete, cu repul, pardon, și cu 10 de jos. Marian are set de 5 arci și flash draw. 18.000. Face raise la 18.000 și Valer are și el o carte interesantă, dar probabil că va folda aici. Iar Dan mai are în spate 6.000. 7 pas, Cum vrei tu, Dane, o dată de 2 ori. Cum vrei tu? Dă-i de 2 ori. Am Se set va și da la de culoare 2 ori. și chintă la 4. Hai să vedem dacă reușește să prindă chinta. Treflă? La 6 la valet. Rombio. Culoare, popă 6. Și a doua oară rezistă setul. De 2 ori câștigă Marian și ia acest pot de 26.400.